Salutare și bine v-am regăsit! Google are întotdeauna aceeași rețetă clară pentru seria Pixel. Camere excelente, un Android curat și o tonă de inteligență artificială, mai multă ca niciodată pusă pe un Android. Dar întrebarea rămâne aceeași și anul ăsta. O să le mai țină rețeta și în 2025? Pentru că noul Pixel 10 Pro XL, cu prețuri care încep de pe la vreo 1150 de euro și la noi, promite să ne dea răspunsul la aceste întrebări. Iar eu l-am testat în ultima săptămână, așadar nu o să-i facem doar un unboxing, încerc un review ceva mai serios. Adică hai să vedem ce știe. Și o să încep de la design și experiența până la urmă de utilizare, că va trebui să trăiești cu el. La exterior, telefonul ăsta este de acum matur. E bine construit, dar seamănă foarte mult cu modelul anterior, Pixel 9 Pro XL. Nu se potrivească în aceleași carcase, dar e cam la fel. Diferențele? Păi, un finisaj ceva mai lucios pe bară. Cadrul rămâne rotunjit și o senzație mai plăcută atunci când îl ții în mână. Nici nu o să mai am amprente pe spate, este foarte mat. Ce este nou și important pentru mine? Sistemul de încărcare magnetică, acest Pixel Snap. De acum este compatibil cu Qi 2 și merge cu accesorii MagSafe, că despre asta vorbesc aici. Un detaliu mic, dar care face viața mult mai ușoară. Asta era o chestie pe care mi-o doream de multă vreme pe Android, pentru că eu baleiez țopăi între un telefon și celălalt. Mai am inclusiv un iPhone pe care știți că îl mai folosesc din când în când, iar în mașină îmi doresc și eu această ușurință pe care au cei cu iPhone-ul să-l pui doar așa în bord. Am un astfel de sistem, se prinde și acolo. Un detaliu mic așadar care, încă o dată, face viața mult mai ușoară. Un minus însă față de Pixel 9 Pro XL, greutate. 232 de grame mai greu decât un pliabil, aproape cât un iPhone 16 Pro Max. Asta e 15. Încă mai ține păcăleala. Telefonul însă ocupă spațiu serios. Dar unii vor aprecia senzația de telefon solid atunci când îl ții în mână. Performanță. Avem procesorul Tensor G5. E un nou procesor făcut împreună cu cei de la TSMC și este fabricat pe 3 nanometri. Pe hârtie e cu vreo treime mai rapid decât generația anterioară. În teste reale, plus 30% la single core dacă te ajută la ceva, plus 34-39% la multicore. Dar rămâne sub Snapdragon 8 Elite, care este procesorul anului pe majoritatea telefonelor și cu siguranță sub Apple A19 Pro. La GPU, acolo situația devine mai tristă și complicată. Power VR-ul nou se încinge rapid. După vreo câteva minute de gaming, performanța începe să și scadă. Pentru că nu este un telefon de gaming, deși este capabil. Asta este clar, da? Dacă vrei telefon de gaming, apropo, ne-am tot făcut review-uri pe aici. Mai există inclusiv ROG Phone, există telefoane de pe la Red Magic, tot felul de nebunii care pun la muncă aceste procesoare, însă mai au și câte un avantaj de felul ăsta când vrei să le forjezi. Vrei putere mare de procesare? Crește TDP-ul. Părerea mea însă rămâne aceeași. Dacă o să ajungi să ții un astfel de flagship de la Google și în general orice fel de flagship de la numele mari, puțin probabil să faci gaming intensiv. Știm că există telefoane și tablete specializate pentru așa ceva sau poate o să o faci pe o consolă, e mult mai ieftin să o faci pe un Switch. Dar din nou, trebuie să-ți spun și lucrurile astea. Așadar, filozofia Google, inclusiv pentru acest telefon, AI. Forță brută pentru AI. Google nu se bate însă pe forța brută în gaming, se concentrează pe noul lor TPU, generația A4-a, care acum e cu 60% mai puternic decât cel de anul trecut și poate rula modele AI direct pe telefon. Asta îmi doream să aud. Asta înseamnă viteză mai mare, securitate mai bună, fără să mai trimită atât de multe date în cloud. În utilizarea mea am văzut de foarte multe ori chestii care s-au întâmplat local și doar pentru unele mai complicate s-a dus în cloud. Am auzit teoria asta la Apple, aici chiar funcționează. Funcțiile cheie în continuare rămân foarte importante. Gemini, ai un asistent AI pentru tot felul de texte, idei, planuri. S-a lansat Nano Banana zilele trecute, deja pot face chestia asta pe telefon, însă abia aștept să văd Google Gemini introduși în componentele de Google Home. O să vedem pe toate device-urile alea de Home Assistant Gemini pentru casă. Integrarea cu telefonul, dacă folosești așa ceva, o să fie din ce în ce mai importantă. Dar mai avem și alte chestii, cum ar fi Magic Q. Ai tot felul de sugestii proactive când ai nevoie de ele. Aici
Hai să zicem, în teorie sună bine, dar în practică lucrurile mai pot fi îmbunătățite. Google chiar folosește toată mărimea ecranului. Widgetul ăsta de vreme mi se pare masiv, apropo, însă în spate, în momentul ăsta există un nano AI acolo care se ocupă inclusiv de aceste recomandări. Odată ce intri, poți să ai aceste atenționări, apropo, asta am început să ne obișnuim cu ele, dar în telefon aplicația de vreme devine din ce în ce mai deșteaptă. Îmi plac lucrurile din e-mail, îmi plac integrările cu calendarul. Am avut posibilitatea, spre exemplu, să fac din Gemini, dintr-o notificare de pe e-mail, să creez 10 evenimente recurente în calendar. Trebuie să butonezi și să vezi dacă funcționează și pentru tine chestia asta, dar o să dureze. E o perioadă în care să te împrietenești cu AI-ul, să vezi dacă funcționează și pentru nevoile tale. Foarte important, Live Translate, adică traducere simultană direct pe device. Ai acest Live Translate direct pe telefon, nu mai ai nevoie de un device când călătorești. În teorie, traduce apeluri în timp real cu voce naturală, cu vocea ta naturală. Eu încă n-am apucat să testez chestia asta, dar chiar mi-o doresc. Mai am și Camera Coach, care te ajută să faci poze mai bune. Îți face editare naturală, îi spui ce vrei și telefonul editează. Și aici începi să simți cu adevărat AI-ul pe telefon. Aici e real, e de la sursă și chiar te poate ajuta dacă nu ești chiar atât de tehnic. Nu suntem toți tehnici când folosim telefonul și de-aia mi se pare util. Camere efectul wow. Ok, setup-ul e același ca pe un Pixel 9 Pro XL. Avem 50 de megapixeli pe camera principală, apoi avem 48 de megapixeli pe ultra-wide și 48 de megapixeli pe telefoto, pe zoom-ul optic. Aceeași bară pe care o poți recunoaște, același Jordi LaForge. Acum procesarea este mai bună și trebuie să fie mai bună, pentru că deja am văzut telefoane mult mai avansate pe partea de optic, iar trebuie să spunem lucrul ăsta. Senzorul e cam același de pe generația anterioară. Da, procesarea este mult mai bună, fotografia computațională asistată cu ea este la nivelul următor. Am făcut o poză destul de chinuitoare pentru orice fel de telefon împotriva unei ferestre și aș vrea să încerc să fac ceva de felul ăsta. Poți să-i dai Enhance, dar odată ce te duci aici la lupă o să vezi că ai o mulțime de opțiuni. Editorul de fotografie de pe Pixel în momentul ăsta mi se pare cel mai avansat, însă faza e că nici măcar nu trebuie să te pricepi foarte tare, pentru că multe chestii le poți face pur și simplu apăsând pe butonul ăsta și dictând ce vrei să facă. Așa arată o fotografie pe care am făcut-o mai devreme, de aici de la noi de pe geam, și i-am spus să adauge un munte alb în spate. În momentul ăsta grădina de la Cavaleria Hub arată mult mai bine. Are și un zid frumos de piatră și o chestie care seamănă cu muntele Fuji. Din asta în asta am schimbat clădirile de birouri în munți. Night Sight e în continuare o chestie la care Google, da, într-adevăr, e campion. A fost printre primele companii care au introdus această procesare pentru a compensa absența unui senzor suficient de mare. Pozele de noapte pe care le poți vedea de la o mulțime de creatori, nu sunt eu cel mai bun pe teste foto, o să-ți arate niște poze de noapte foarte mișto. Acum, starul absolut trebuia să fie acel ProRes Zoom, până la 100x. Problema este că, în realitate, imaginea arată meh. După procesare, ceva mai bine. Și aici se vede experiența celor de la Google, care ne-au dat în ultimii 15 ani stocare nelimitată pe Google Photos, de care noi am abuzat la maximum. Odată cu orice fel de abonament, te întorci la vremurile bune, când Google Photos era gratis și după aia ți-e teamă să mai ești de pe abonament. Odată ce deschizi aplicația Gemini, o să te duci aici și o să zică Google One, Get Gemini Pro and more with the Google AI Plan, 2 tera de stocare, Gemini Pro, și cu orice Pixel 10 Pro sau Pro XL ai 12 luni la 0 lei și apoi 110 lei pe lună. Din punctul meu de vedere, asta este o investiție în productivitatea ta. Eu am început să răspund mult mai repede la e-mail-uri și folosesc mult mai des Drive-ul pentru multe chestii decât cu abonamentul ăsta. M-au forțat un pic, mai ales pe partea de workspace, dar așa 0,5, 1, 2, 5, 10. Hai să vedem procesarea. A reconstruit ABB-ul de la 0. Asta este zoom-ul maxim pe 10x pe care l-am făcut către clădire. În viața reală nu știu câți dintre voi folosesc 10x. Eu, sincer, mă trezesc foarte rar folosind așa ceva. Bine, mă interesează mai degrabă camera principală și ultra-wide. Ultra-wide-ul însă și camera de 1x au consistență, adică se văd la fel când treci dintr-una în alta. Uite, inclusiv zonele umbroase de aici s-au văzut bine.
cerul și partea de vegetație, inclusiv zonele umbrite din zona asta. Deci nu mai vedem ca în anii trecuți, spre exemplu, aceste diferențe enervante între felul în care se văd zonele acestea umbroase într-o zi cu soare, mai ales pe camera ultra-wide. Dar ce este cu adevărat frapant este că de la distanța asta, cam asta scoți cu 100x la plante. Cu cât mai multe informații are Google despre cum arată o plantă, cu atât o reconstruiește și mai bine. Chestia asta este cea mai apropiată de realitate, simulare digitală a plantelor de la noi din curte, pe care am văzut-o pe un telefon, că de acum le cam știu pe de rost. De aceea, AI-ul acela zici că face magie. Reface detalii, umple goluri și te lasă cu gura căscată. Da? Însă, încă o dată, poza pe care tu ai făcut-o va fi reconstruită din memoria internetului, nu din realitatea pe care tu ai văzut-o. Tocmai de aceea s-ar putea să te trezești cu chestii care nu sunt exact cum ți s-au părut ție. Și pe partea de filmare am văzut îmbunătățiri. În momentul în care intri prima dată, vezi cum arată filmarea originală și apoi cum arată post-procesarea. Mi se pare, într-un fel, interesant că se mai întâmplă o procesare în timpul filmării, dar încă una atunci când te duci pe fișierul pe care vrei să îl folosești. Lucrul de care mi-a fost mie puțin teamă era ca nu cumva această filmare să arate însă așa cum arată în galerie și pe social media. Odată ce decizi să o publici însă, ea este procesată până la capăt și nivelul acesta de detaliu și de contrast și de culorile astea foarte saturate, frumos în spate, mi s-au transferat bine în postările pe care le-am făcut după aceea. Hai să-i dăm cu 4K la 60 fps pe camera frontală. Excelentă imagine, cel puțin ce văd eu pe telefon arată foarte bine. Sunt tare curios însă cum se și aude. În condiții de lumină destul de complicate în toate unghiurile. Ia să vedem, am un pic de reflexie. Da, am un pic de flare împotriva unui astfel de reflector pe camera frontală, însă, în rest, HDR-ul funcționează. Afară foarte multă lumină naturală, inclusiv împotriva reflectoarelor, eu sunt mulțumit. Nu cred că se aude rău și cred că acest telefon poate fi un bun prieten pentru oricine care postează suficient de des pe social media. Tocmai de ce am mai zis și la review-urile anterioare, dacă vii de pe un iPhone și faci destul de mult postări de genul ăsta pe internet, eu cred că dacă vrei să faci schimbarea la Android, un pixel o să-ți fie mai la îndemână și ca experiență de utilizare. În aplicația Google Photos, indiferent că ai sau nu Google Pixel, o să descoperi însă tot felul de lucruri și vă spuneam, am făcut și poze și postări și filmări în ultima perioadă. Multe din ele o să le poți edita după aceea direct aici, nu doar să le sincronizezi, editorul din Google Photos devine din ce în ce mai bun. Uite, că spuneam inclusiv de partea de video, am Audio Eraser pentru clipuri de până la 2 minute, hai să vedem. 99% dintre cei care se uită la acest clip au nevoie fie de dezumidificare, fie de umidificare. Eu sunt speaker one. Vreau să vă arăt că există soluția aici în spatele meu de la o marcă nouă, care se lansează astăzi. Este brandul de la Ecobex. Deci am eliminat oamenii din fundal și m-am extras doar pe mine. Nu este la cel mai înalt nivel de calitate, dar pentru o chestie de pe telefon, din goană, așa cu o chestie de social media, eu cred că este mai mult decât suficient. Există însă tool-uri din ce în ce mai avansate de așa ceva pe internet. Stau și mă gândesc că peste un an sau 2 o să ne uităm înapoi la genul ăsta de review pe care l-am făcut, în care încă îți arăt cum să faci chestii și va părea din trecut. Pentru că va fi din trecut. O să vorbești cu telefonul și o să-i ceri să facă chestii și va înțelege mai bine decât le-ai explicat. Dintr-o dată o să fie mai valoroși cei care au imaginație decât cei care știu cum se folosește. Și ne întoarcem, probabil, la esență, acolo unde oamenii cu adevărat talentați o să creeze lucrurile cele mai frumoase, pentru că tehnologia se va lăsa folosită și va învăța să ne lase să o folosim cu ajutorul acestei inteligențe artificiale. Una dintre cele mai importante chestii la telefoanele astea, după toate funcțiile de care ți-am zis, rămâne bateria și viteza de încărcare. Avem o baterie mare, în teorie, 5200 de mAh, Google promite peste 30 de ore de utilizare. În realitate însă vreo zi. Avem totuși încărcare aproximativ rapidă, 45 de W pe cablu, 25 de W wireless cu acel Qi 2. Sună bine? În realitate, unii utilizatori, și eu trebuie să recunosc, că am văzut o scădere ceva mai rapidă a bateriei într-o zi obișnuită de utilizare, chiar și fără gaming-ul de care spuneam mai devreme. Deci, autonomia rămâne călcâiul lui Ahile pentru seria Pixel. Și e păcat, pentru că e o baterie destul de mare, dar consumul este mare, pentru că procesorul nu este cel mai eficient și
nici tehnologia de baterie nu este de ultimă generație. Nu are atât de mult, spre exemplu, de conținut de siliciu, cum au început să pună alți producători și tocmai de aceea nici nu suportă viteze atât de mari cum am văzut la alte mărci care sar de 60, 80, 100 de W pe cablu. Trebuie să facem așadar o comparație și cu concurența, pentru că nu trăiește într-un vacuum, deși, încă o dată, insist, este cel mai bun pe AI. Pixel 10 Pro XL, comparat așadar cu un Galaxy S25 Ultra și viitorul iPhone 17 Pro Max. La capitolul chipset, ăsta este diferit. Este pe G5, în timp ce Samsung și alte companii merg deja pe acel Snapdragon 8 Elite. Apple o să lanseze cel mai probabil A19 Pro, însă la capitolul memorie RAM, ăsta are 16 GB, mai mult decât ceilalți și zici că este laptop. Iar la capitolul prețuri, cu siguranță ăsta o să se ieftinească cel puțin la fel de repede ca celelalte, dacă nu cumva Samsung o să dea și mai repede în preț la S25 Ultra decât am văzut. Prețurile sunt destul de competitive pentru un flagship în 2025. După care începi să te mai uiți acolo la descriere și vezi că ai tot felul de beneficii, YouTube Premium, YouTube Music și mai ales acel AI Pro pentru un an. Dacă chiar ai de gând să le folosești, se mai adaugă niște reduceri potențiale adunate care pot sta și spre 300 de euro, teoretic. Se adună. Este o reducere importantă? Da, pentru că eu chiar folosesc chestiile alea. Pentru mine deja este un deal bun. Dacă vrei însă gaming și stylus, o să te duci evident pe Galaxy. Dacă ești în ecosistemul Apple, rămâi pe iPhone, deși Pixel este cel mai iPhone Pixel făcut vreodată. Cam asta e adevărul. Dar dacă vrei AI adevărat și Android curat, Pixel este alegerea ta. Așadar, hai să facem un pic de pro și contra. Avantajele, din punctul meu de vedere, cele mai avansate funcții AI, care sunt chiar utile. Camerele sunt excelente pentru everyday. Zoom-ul cu AI, dar e acolo și dacă chiar ții morții și vrei să postezi chestia aia, o să te ajute. Designul îmi place, chiar dacă este un pic cărămidă la 233 de grame, mi se pare solid, canturi drepte și, sincer, o să-l folosesc doar în husă. Încărcarea magnetică este cea mai tare chestie, acel Pixel Snap și Qi 2 pentru încărcare, vă spuneam, wireless, în cea mai mare parte a timpului o să-l folosești așa. Merge chiar și cu încărcătoarele de la Apple. Adică inclusiv cu MagSafe-ul ăla. Mergem și la dezavantaje. Din punctul meu de vedere, performanța puțin sub așteptări, dar și sub concurență. GPU-ul, partea de gaming, se încălzește mai rapid. Autonomia așadar devine un pic mai inconsistentă, iar hardware-ul de cameră putea fi îmbunătățit. Aici se simte că a plecat o parte din echipa aia care a ridicat pixelul pe partea de foto. Și este un telefon în continuare greu. Dar, totuși, cui se potrivește Pixel 10 Pro XL? Eu cred că este un upgrade perfect pentru cei cu Pixel 8 sau mai vechi, pentru că seamănă prea mult cu 9 Pro XL. E bun pentru cei care vor AI, Android curat și o cameră cu magie. Nu e neapărat pentru gamers, dar asta eu cred încă o dată că este ok. Utilizatorii care vor performanță de top se vor uita aici, dar se vor mulțumi și cu câteva limitări și vor sta un pic mai aproape de priză dacă vor forja prea tare. Pentru mine mi se pare relevant și abia aștept să testez mai în detaliu. Sincer, nu am avut timp în acest interval acele funcții de desktop în care aș putea să transform telefonul în sfârșit de la Google într-un sistem care să semene cu un calculator. Așadar, la prețurile astea rămâne întrebarea. E suficient de inteligent ca să merite? Dacă vrei un telefon care te ajută în viața de zi cu zi și care este inteligent nativ, este pregătit pentru inteligența artificială, o rulează local și poate fi upgradat mai repede ca orice alt telefon, it's a no-brainer. Adică nu vreau să ruleze doar jocuri, nu vreau să arate bine în benchmark-uri. Nu țin morțiși la chestiile astea, nu mă uit la ele de multă vreme. Google chiar livrează inteligența artificială, dar nu și cel mai rapid telefon. Dar cu siguranță cel mai inteligent din 2025, cel puțin până la momentul review-ului meu. De acord? Dacă ți-a plăcut acest review, lasă un like și un comentariu. Te aștept mai jos cu impresiile tale, mai ales de la utilizatori de Pixel aș vrea să aud. Și aș vrea să aud dacă tu ai face trecerea la Pixel 10 Pro XL sau poate ai un alt telefon care te atrage toamna asta. Am văzut o grămadă de telefoane interesante, pe partea de cameră rămâne lider, trebuie să recunoaștem, Huawei în 2025 cu acel Pura 80 Ultra pe care l-am testat aici. Dar să mai lansează și alte telefoane în toamna asta și nu discriminăm. Încă o dată, nu există cel mai bun, există cel mai bun la ceva.
Până data viitoare însă, te încurajez ca de obicei să rămâi curios, informat și cu AI-ul activat. Cam atât pentru astăzi. Dă-ne un like, un share și un subscribe și până data viitoare să vă fie numai bine!